Cu toții suntem Biserica lui Dumnezeu. Și un gând de la urmă, la care merită să medităm. Deci nu se pot lua lucrurile copiilor pentru a fi aruncate câinilor. Ne-am revoltat dacă cineva ne-ar da lucrurile câinilor să le mâncăm. Nu? Deci iată că nici lucrul celălalt nu cu putință. Tot așa cum este un alt fragment în Evanghelie, că nu se poate pune petec nou, de stopă nouă, pe o haină veche. Avem o haină, astăzi multă lume poartă pantaloni fără genunchi. Și pantalonii sunt învechiți anume, chiar dacă îi cumpărăm de buni și că sunt noi. Și poate chiar și mai mult costă. De acești pantaloni nu putem pune stopă nouă, că e strident, nu e potrivit. Nu ceva nu la locul lui. Dar nu ne-am gândit niciodată că și invers, lucrul e la fel de declasat. Pe o haină nouă, se întâmplă să cădem, să o rupem, nu putem pune un petec de haină veche. Ce spune lucrul ăsta? Că, în primul rând, avem datoria să înțelegem această viață unde lucrurile își găsesc locul lor firesc. Ce înseamnă firesc? Adică natural. Orice lucru e înțeles și se înțelege și se arată și își dezvăluie valoarea în ambianța unde a fost făcut să fie. Și încă un lucru la care merită să ne gândim de ce. Că nici păstorii nu sunt diferiți de turmă. Deci turma să se roage pentru păstori. Așa cum și ne închipuim și ne place să credem că păstorii se roagă pentru turmă. E un detaliu foarte simpatic în Evanghelia de astăzi. Și anume, după ce Mântuitorul îi răspunde cu tăcere femeii, ea continua să strige, era insistentă. Și ce fac apostolii? Se apropie de Iisus și spun: împlinește cererea că strigă după noi. Ne jenează, să uită lumea după noi. Asta e clerul, asta sunt preoții. Și ei nu se țin întotdeauna de lucruri serioase. Cu alte cuvinte, vedeți, e foarte important să știm unde și cum este inima lui Dumnezeu. Tocmai de aceea Dumnezeu nu ne ascultă imediat rugăciunile. Dacă ne le-ar asculta, vă dați seama ce tragic ar fi. Ar fi o dramă perpetuă, când suntem supărați pe cutare și dorim numai bine. Dacă Dumnezeu ar asculta rugăciunea noastră în clipul acela, ce s-ar întâmpla? Ar fi plină lumea de o dezordine formidabilă. Maica Tereza de Calcuta zicea că dacă vrem să facem pe Dumnezeu să surâdă, nu zice să râdă, să surâdă, să-i cerem să ne asculte toate rugăciunile. Deci, îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat acest moment de rugăciune în seara aceasta, în jurul altarului, celebrând Sfânta Liturghie și gândindu-ne cât de important e să fim într-adevăr insistență în rugăciunea noastră și insistența în timp ne și educă. Ne face să vedem lucrurile acolo unde sunt, în firescul lor. Și pentru aceea ne rugăm Domnului în fiecare zi să fim cum se cade, cum se cuvine și cu multă speranță și cu multă seninătate, aducându-ne aminte că prețul dragostei sale pentru noi a fost chiar moartea sa. De aceea nu trebuie să ne temem, nu trebuie să pierdem încrederea și să avem această stăruință în rugăciune și în bine. Așadar, acum o să fie aceste promisiuni legate de asociația aceasta din care faceți parte, unde Dumnezeu trebuie să fie pe primul loc. Omul care îl are pe Dumnezeu se știe bucura, știe să se și întristeze, dar fără să-și piardă speranța și merge înainte, pentru că Dumnezeu nu este acolo unde 2 sau 3 numele Lui sunt adunați, știu să se bucure de viață, de natură, să nu uite de Domnul, să fie cinstiți, omenoși și drepți. Lăudați să fie.
promisiunea de a cerceta și este un angajament și față de Dumnezeu și față de comunitate și societate că va fi cât mai bun și va ajuta cât mai mult pe ceilalți și că va servi cât mai bine. Este un moment foarte important pentru ea. Ce dorești? Să devii cercetașă. De ce? Ca să servești mai bine patria pe Dumnezeu și pe aproape. Ce avantaj material aștepți? Niciun. Care este prima obligație a cercetașului? Fapta bună a fiecare zi. Care sunt cele trei virtuți ale cercetașului? Sinceritatea, devotatea și Dumnezeu. Cunoști legea și principiile? Da. Spune principiile. Cercetașa, datoria cercetașei, începe întotdeauna de acasă. Cercetașa este credincioasă patriei sale. Ea se străduie ca împărăția lui Dumnezeu să domnească în toată viața ei și în întreaga lume. Promiți să urmezi legea și principiile cercetășești? Promit. Cât timp ești gata să servești? Oricând, dacă așa vrea Dumnezeu. Ești conștientă că este o onoare pentru tine să aparții lui Hristos, să fii credincioasă patriei tale, părinților, șefilor și să nu ai decât un singur cuvânt de dat pe care ceilalți se poată conta? Da, sunt și se va putea conta pe cuvântul meu. Deoarece Curtea de Onoare a decis să-ți acorde încredere, acceptăm să-ți depui promisiunea, dar pentru că ești creștină și ai primit la botez numele de Maria, mergi întâi și primește binecuvântarea lui Dumnezeu. Domnul Dumnezeu și iubirea sa de oameni să te binecuvinteze pe tine și pe mine, în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Promit cu ajutorul Harului Divin și angajamentul și angajând că voi servi cât mai bine pe Dumnezeu, patria și biserica. Promit că vă voi ajuta aproapele în orice împrejurare și că voi respecta legea cercetășească. Sus